Hei, salutare prieteni și bine ați venit pe canalul Desene și Colorez, lumea copiilor! Astăzi voi desena această bancnotă de un dolorel, nu se știe ce sumare, kawaii, drăgălașă și simpatică. Deci dacă și voi vreți să desenați această bancnotă simpatică, rămâneți până la final. Vă trebuie o coală de hârtie sau un caietel pe care desenați voi de obicei chestiile drăguțe, un creion ca să faceți schița, apoi niște creioane colorate sau carioși să colorați. Iar ca să conturați schița, ori un marker, ori un liner, ori un pix cu gel, ce aveți voi. Așa. Vreau să subliniez încă o dată că este foarte important dacă vreți să învățați să desenați. Ghiciți ce este important să desenați. Și începeți cu lucrurile simple, nu vă băgați la chestii care nu le înțelegeți cum se fac și vă depășesc. Limitați-vă la chestii drăguțe, chestii simple și eventual, nu știu, propuneți-vă challenge-uri, cum mi-am propus și eu pe celălalt canal, de a picta câte o pictură în fiecare zi. Propuneți-vă și voi câte o provocare, vreau să desenez în fiecare zi câte un desen. Și în fiecare zi câte un desenuț foarte simplu, ceva ce e la nivelul abilităților voastre, desenați. Și veți vedea că într-o lună, 2 de zile cum o să vă dezvoltați. Așa. Dacă vă place ce desenez și vi se pare interesant, nu uitați, apăsați butonașul de like. Asta este marea mea rugăminte care o am la voi, pentru că este foarte important pentru mine. Și de asemenea îmi dau și seama care desenuț vă place și ce anume să fac pe viitor. De asemenea, în caz de nu ați făcut-o, abonați-vă plus clopoțelul de notificări ca să primiți notificare și ca să nu ratați niciun episod nou pe care îl postez. Postez 1-2 desene pe zi, poate chiar și 3 într-o zi mai productivă. Și de asemenea puteți să distribuiți, dacă aveți prieteni care știți că sunt fan desen sau pictură sau așa, puteți distribui și lor pe Instagram, pe Facebook sau pe orice altă social media. Dacă aveți mesaje, întrebări, păreri, îmi puteți lăsa în comentariile de mai jos sau o să vă las în descriere Instagramul meu, puteți să trimiteți acolo și poze cu ce ați desenat, sau o să vă las la fel și tot în descriere linkul la cel al doilea canal, canalul de pictură, despre care am menționat mai devreme, unde pictez, unde am provocarea aceea cu o pictură pe zi. Toate picturile pe care acolo le pictez sunt pentru începători, explicate și narate, deci este un loc ideal de a începe să învățați să și pictați. Așa. Haideți să revenim la bănuțul nostru, la dolarul, bla bla bla. Ați înțeles oricum. Dolar. La dolarul nostru e mai safe așa, că dacă o luăm cu diminutive ne încurcăm. La dolarul nostru, deja aproape e gata schița, după ce e gata schița cu grijă, trasăm conturul final și este gata. O să mă opresc din vorbit și o să continui să desenez, asta vă sugerez și vouă să faceți. O să vă spun încă o dată că desenul este o abilitate pe care o putem învăța cu toții, nu e nevoie de talent, este pur și simplu o abilitate pe care o învățăm practicând-o. Din ce desenăm mai mult, din ce devenim mai buni. Și cu asta am încheiat și vă urez în continuare spor la desenat!